Haide de ce prea altă. Vrei să ții parfumul de aici? Nu, e gata că îi dau lui aia bătrână să citească. De ce pe... lui bunica cea? Bătrâne de jos de acolo. Nu, mama mea, aia bătrână. Aia bătrâne, da, pe Ce vrei să-i dai să citească? E din asta cu parfumuri. Parfumul, vrei să-ți iau ceva de aici? Nu, se Vrei iei să-ți pentru dau ea. bani? Vrei să-ți dau bani să iei ceva de acolo? Nu, trebuie Ia bani lasă-mă. multe euro. Jane, uite să-ți Hai faci... frate, nu-ți trebuie Ia taci mă, să-ți faci ochi de ăștia, vrei? Ia uite, Jane, să-ți iei un parfum. Nu, că ia și pentru tine. Da, știi că ți-a transpirat mustața? Da, știu, dacă o dau. Ți-l mă în Hai, Jane, ia. Nu, ia pentru tine. Hai, Jane. Nu, da, să faci poze. Nu, Jane, ia. Da, faci poze, știu că faci poze. Dai mă. Nu, frate. Îi dădeam lui Jean, dar Jean nu Păi vrea dau să eu, ia. Jean. Nu, frate. Dă-mi pantaloni. Dacă nu ia de la mine, nu ia de la nimeni. Câți megapixeli are? Nu știu. Bă, de unde ai pantaloni ăștia? Asta o am de mult. Jani, mai fă două. Bă, vezi mă cât se mai crede. Încă una. E, Stă la față. Ce picioare în gard. Vrei să fii soția mea? nu, că nu, o are cu el. Nu arde mă cu el, Jani. Nu, o are cu Jane, el. Jane, Jean, Nu e cu el. Jean. Nu vezi mă că-i singuratic Jean. concert. Ai, a luat Jean. foc, ești prost. Jean, Jean. Hai să-ți dăm niște idei, fii atent. Jane. Și îi zici așa. Semn? O să Taci mă, ia Semnul lasă-mă, dragostei. te duci, vrei să fii soția Ce? mea? Te vrea fata Nu. Te duci, Nu că e... Nu e Jani, ascultă-mă. Nu că e întreabă, e... Mă bag eu dacă e ceva, ești Da, nebun, bă, nu dă da. nimeni în tine, jur. Jane, îți place de fata aia, Nu nu? că e mai tată. Nu e mă. Auzi, să dau ce Vrei să fii soția mea? vrei să te mea, o ce zice? Mamă, Jani! Ai văzut? Jane, ai nevastă, bravo, ești logodit, bravo! Cum o pup tu, ia cum o pup? Pac. Bravo! Ai văzut, Jani, bravo, că merg? Totul nu-i pierdut. Da, o mic pierde. Încă mai ai un scop în viață, de a face copii. Da, frate, Și de a duce neamul tău mai departe. Bă, ce că nu are, da mă, Ia de asta lui Jani. de ce ar să dea? Lasă Jani. De nu că să... Vrei să citești? Da, eu vreau. Ia citește de cu voce tare. Da. Ia citește bancul ăsta. Stai, stai, Jane. Da, cu citesc. Lasă-l mă că îi dau eu undeva. Dă-mă bancul ăla. Cu bancul. Vrei cu banc? Da. Eu citesc că e cu bancul. Citești cu voce tare, ok? Uite aici. De aici. Toate animalele. Nu, de aici. Măi, la tine în familie cine? Hai, mai la tine face cine e stăpânul, da? Nevasta de la tine. De apoi, ce am vrut să mă... Așa, de apoi se bag cu pumnul, mă strig așa, Hai, mă, lasă asta. să aducă un pahar cu apă. Jani, Jani, vezi că ți-au găsit ochelarii, bă, bă. Jani, ia zi. Undiță telescopică. Telescopică. Păi nu zi tu, ia tăceți-o. Undiță telescopică, gata. Așa. S-a dezlegat și retul cu aia. Da, că s-a Lasă-l, mă! Incomprehensibil. comprehensibil. Cum, mă? Indubitabil. Completabil. Stai și mă, Am dat de boda proste și vreau să bă de boda proste. Bă, dar prost, bă, gata. dar tu de ce? Bă, de proste și mă duc. Telescopedie. Cum? Telescopedie. Telegram. Cu aia e reche, ești Telegram. Telegram, e ușor. E ușor. Undiță telescopică. Undiță telescopică. Capac cu cupă cu capac. Cupa, nu. E greu. Capac cu cupă cu capac. Să zic că ești prost. E greu. Un buldur să pe pisc un pic. Nu mai poți să pun pe YouTube. Plică. Am zis bine, băi. Gata, nu mai filmă. Cât ai